Invitatul nostru este domnul Mircea Belțig, director general al companiei de distribuție presă MT Press. Domnule Belțig, aș fi dorit să faceți o scurtă analiză a pieței de distribuție a ziarelor în România, atât pentru anul 2005, cât și pentru prima jumătate a acestui an. Este bine să precizăm că distribuția de presă se referă la abonamente și reprezintă un complex de activități, la finalul cărora ziarul sau revista ajunge în mâna cititorului abonat. Supremația pe această piață o dețin în continuare Poșta Română și Rodipet, în proporții aproape egale, care au marele avantaj de a deține rețele naționale de distribuție, ambele fiind firme de stat. După cum știți, Rodipetul, după o scurtă și furtunoasă trecere prin terenul privatizării, a revenit, cumințitoare, la doi cacea bună. Însă de câțiva ani pe această piață au început să-și facă loc din ce în ce mai multe firme particulare care, intuind ce lipsește acestei piețe, au venit cu pachete de servicii inexistente până atunci, au dinamizat această activitate și au început să ocupe poziții din ce în ce mai importante în acest business. Lupta care se dă între aceste firme pentru a acapara o parte cât mai importantă din această piață capătă însă pe alocuri accente dramatice. Și nu întotdeauna jucătorii folosesc metodele cele mai corecte. Mai mult, beneficiarii abonamentelor nu sunt absolut deloc informați despre firmele care fac această activitate și cad foarte ușor victime unor așa ziși difuzori de presă care, din dorința de a lua ușor banii acestora, folosesc cea mai uzitată metodă, aceea a practicării unui preț ridicol de mic, așa numitul preț de dumping, cu care își amăgesc clienții, aceștia fiind ulterior abandonați. Comparativ cu piața similară din țările civilizate, România se află pe un loc modest, cantitativ, abonamentele situându-se în jurul pragului de 15% din totalul tirajelor, ceea ce este foarte puțin față de cei 60-70% în exterior. Tendința este însă de creștere și primul trimestru din acest an a arătat o creștere de circa 2%, ceea ce este încurajator. Distribuția de presă se realizează la această dată mai mult pe sectorul business sau cel rezidențial? Instituțiile de stat sau particulare au înțeles încă de la bun început avantajele abonamentului de presă. Preț scăzut, siguranța primirii ziarilor sau revistelor solicitate, distribuție civilizată. Și de aceea, în totalul abonamentelor unei firme de distribuție, acestea ocupă un loc deosebit de important, peste 90%. De aici se observă că sectorul rezidențial este foarte slab reprezentat. Cauzele sunt diverse. Lipsa acută de bani, neîncrederea în sistemul privat, marea majoritate a abonaților particulari preferă încă serviciile poștei, informarea ineficientă, atât din partea firmelor de distribuție, cât și din partea trusturilor de presă, rentabilitate scăzută, adrese multe, drumuri lungi, ziare puține. Cum apreciați că va arăta distribuția de presă în România peste câțiva ani? În perspectivă, distribuția de abonamente de presă se va schimba. Pe piață vor rămâne firmele serioase, care își înțeleg rolul pe care și l-au asumat. Oricum, în următorii 3-4 ani, abonamentele vor atinge 30-40% din totalul tirajelor. Este o evoluție firească a pieței. Și balanța se va înclina de partea abonaților particulari. De ce oare? E simplu. Intrăm în Uniunea Europeană, vom fi din ce în ce mai ocupați, nu vom mai putea citi presa la birou, o vom citi acasă. Ziarul preferat îl vom găsi în cutia poștală. Vânzarea de ziare se va transforma în sensul că acesta se va transfera din stradă direct în cutia poștală a abonatului. Firmele de distribuție de presă trebuie să-și facă planuri încă de pe acum, să imagineze strategii pentru a putea face față acestui transfer masiv. Care sunt principalele aturi ale companiei MT Press pe piața românească
Și spuneți-ne câteva dintre obiectivele companiei pe care o conduceți pentru următorii ani. MT-Press este o firmă care și-a câștigat locul imediat după Poștă și Rodipet prin eforturile conjugate ale tuturor celor peste 160 de angajați. Promptitudinea, seriozitatea, respectul față de parteneri, concurență și clienți, adaptarea rapidă la orice situație, capacitatea de înțelegere a fenomenelor economice, sociale și politice, sunt aturi pe care MT-Press le are și înțelege să se folosească de ele în activitatea pe care o desfășoară. Proiecte? Dorim ca în circa 2 ani să devenim o forță pe plan național, sectorul rezidențial fiind una din țintele noastre. Dorim o colaborare mai strânsă cu furnizorii noștri și dorim ca numele nostru să fie pronunțat cu respect de cât mai multă lume.